Echipa Franței s-a bucurat întotdeauna de fotbaliști excepționali. Hai să aflăm câțiva dintre aceștia. Deși are doar 25 de ani, Kylian Mbappé are deja un palmares remarcabil. A câștigat campionatul mondial din 2018 și a fost vicecampion în 2022. La europeanul de anul acesta, mulți experți îl văd ieșind golgheterul turneului. Michel Platini a ajutat Franța să câștige europeanul din 1984, fiind și cel mai bun jucător al turneului. A obținut balonul de aur în 3 ani consecutivi, iar în tricoul lui Juventus a câștigat Cupa Europei, Copa Italia și de 2 ori campionatul în Italia. Thierry Henry este al doilea golgheter din istoria Franței. A avut o carieră impresionantă, câștigând practic tot ce se putea în fotbal. Cupa mondială, campionatul european, titluri de campion în Anglia și Spania, precum și un balon de aur. Zinedine Zidane s-a bucurat de o carieră excepțională. Din păcate, retragerea sa din fotbal a fost marcată de un moment mai puțin onorabil. În finala Cupei Mondiale din 2006, acesta l-a lovit cu capul în piept pe Materazzi, fiind astfel eliminat.